Suntem în Poiana Slatinei. În depărtare este dealul Nemțanu, dealul cetății Neamțului. Părul mustii între culmea dealului Neamțului și dealul Vartic. Acesta este dealul Vartic care se vede aici. Da. Iar în dreapta avem Fântâna de Slatină. Probabil 4.000, 5.000 de ani înainte. cea mai veche exploatare de sare de pe teritoriul României, dacă nu chiar din lume. Suntem într-un punct turistic și istoric de foarte mare importanță, reprezentând cea mai veche exploatare de sare. Probabil și așezare de om. Iar lângă noi este vestita fântână, izvorul de Slatină, exploatat de acum 6-8.000 de ani. Toate satele din Evul Mediu lua slatină de aici. Inclusiv mănăstirea făcea bani prin taxa care o lua de la exploatarea sării. Nu? Pentru că era o resursă naturală care avea stăpân și îți plătea accesul la slatină. Mănăstirea pe la 1780, pe la 1800, era obligată de voivodul Moldovei de la Iași pentru un document să accepte slatină gratuit pentru locali și cu excepția faptului că trebuiau să plătească despăgubirea fânului străcat când treceau cu căruțele cu vite peste slazul. Deci slatina era gratis, dar plăcea trecerea. Bună afacere! Da. Îți dai seama că acum 4, 5, 6 mii de ani erau oameni care se ocupau cu Exploatarea sării. Uite, dovadă sunt resturile astea de oale în care se făcea extragerea sării după ce se fierbea saramura. E umed sub ele, nu? Deci ele stau aici de foarte mult timp. Nu le-am Cineva l-a găsit și l-a lăsat pe loc. Nu le-am găsit noi. Erau niște uvase din lut care se fierbea saramura, iar apoi apa se evapora, rămânea sarea depusă pe fundul oarei. Probabil că vasele spărgeau și se răzuia sarea sub formă de granule. Da, altfel da, nu da. se justifică să fie atâta mare de... Da, și vedem acolo fragmentul ăla care pare a fi chiar o margine de... Margine de oală. Mii de ani, 4.000 de ani, 5.000 de ani, uite, stau la suprafață. Uite, îți dai seama că stejarul ăsta care îl vezi în fața noastră are vreo 250-300 de ani. Și uite un pic ce urme de intensă folosire are din cauza faptului că lanțurile și funiile tuturor celor care exploatau sarea foloseau fântână, deci uite un pic ce șanțuri. Pe trunchi de stejar, cine venea lua 100-200 de kg. Dar îți dai seama de câte mii de ori s-au luat din el, de s-au făcut adânciturile astea pe aici. Sute de ani s-au scos sarea. Acum întrebarea mea este ce vechime are trunchiul de stejar? De când e pus? Cu toate că fiind în sare el nu putrezește. Niște resturi de lemn de bradă. Da, mai jos, da. Pe care au fixat ghizdelele fântânii. În albea părului găsim fragmente roșii. Deci astea sunt fragmente de... Oalele care se exploata sarea. Da, ceramice din oalele în care s-a fiert saramura. Asta e toartă din vas, se vede? Da. Uite un pic, Fragmente de uite un pic. ceramică Ce-i asta? peste. Nu știu, o bucată de lemn. Stai un pic, asta este o racletă, om. O racletă pentru curăța sarea. Uite, fii atent. Are formă de cuțit, nu? Are formă de cuțit. Uite cum arată. Din lemn. Și ăla e chiar mânerul de care ții. Da, mânerul rupt. În jurul fântânii vedem depuneri de sare, probabil scurse prin prea plinul de acolo. Și ceea ce e interesant este că nu se exploata sare uscată, deci drop, deci așa, de exemplu, cum vedem la Pride, că acolo la suprafață apare un munte de sare, ci saramura era fiartă în recipiente de ceramică până se ajungea la sare cristalizată. Și această operație s-a făcut timp de probabil mii și mii de ani. Săpăturile arheologice făcute undeva în zona din față, se văd șansurile. Casete de cercetare făcute de profesorul Dumitroaia, acum 20 de ani, 2003. Deci a găsit acolo un depozit de ceramică și vase arse și gros de 1,5 m. Da, dar s-au făcut și analize de carbon 14 care au mers până acum 8.000 de ani. Deci Lucian Georgescu găsește aceste gropi și spune că sunt casetele de cercetare. Sunt publice, sunt arătate în presă, casetele de cercetare în complexul Muzeal Neamț, profesorul Dumitroaia, Dumnezeu să-l ierte, că e mort de 7 ani. Ei, aici s-au făcut cercetări și s-au stabilit vechimea exploatării sării. Da, și cu datare carbon 14. Dar în articolul recent e precizată completarea cercetărilor cu analize de carbon 14. Deci aici ar fi cam 1,5 m de depozite
de ceramică, depozite antropice, deci ale oamenilor. Da, păi s-a ducut. Pământuri arse și fragmente de ceramică Îți dai seama cu Poiana asta. stratificate. Aici era zona de activitate cu milenii în urmă. Exact ce vedem noi, că altfel nu venea profesor Dumitru aici. Dumnezeu să-l ierte profesor, că l-am cunoscut foarte bine. Era din Răucești la noi. Vârcu, Haiducu, Pantelimon. Se mai văd și acum urme de căruță, de tractor probabil acolo. Se folosește sare pe undeva. Deci oamenii săteni mai vin și acum să ia sarapură. Ideea este că a prezentat interes permanent fântâna de Slate. Numai acum nu mai prezintă interes, că nu mai sunt animale. Și omul s-a modernizat, iar sarea a rămas folosită la minim. Îți dai seama, cine mai prelucrează piei ca să pune sare pe ele? Sau cine mai face brânză? Telemea, în halul în care se făcea atunci. Chiar acum 30, 50, 80 de ani se făcea multă brânză cu saramură cumpărat. Deci cașcavalul, era rețetă de cașcaval la brânzare zone cu sare luată de ei. Că nu aveau de unde să aducă sare, dacă asta era ieftină și la îndemână. Saramura la butoi pentru slărină, pentru carne, pentru conservare, pentru orice lucru. Și acum a rămas așa de muzeu. Cine dorește să vină să-și ia o pahar de saramură, să-și facă o telemea acasă. Recomand că e foarte bună. Sarea e curată, să știi.